Tehnicianul echipei CSMS Iași, Nicolo Napoli, beneficiază de suportul total al conducătorilor. Chiar dacă a obținut un singur punct în ultimele 5 etape de campionat, antrenorul italian are parte în continuare de încredere din partea oficialilor grupării moldave. Aceștia din urmă sunt convinși că echipa își va reveni repede și că este doar o perioadă mai slabă, iar revirimentul va reapărea chiar din următoarea rundă, când CSMS va întâlni pe teren propriu formația Viitorul Constanța. Întâlnirea dintre trupa lui Napoli și echipa de la Malul Mării este programată sâmbătă pe stadionul Emil Alexandrescu, cu începere de la ora 18:30.